Bună tuturor! Astăzi facem un vlog și facem cu un prieten care nu vrea să vorbească, nu știu de ce, multiplayer. Nu știu cum să-i spun, o să-i spun Albert Heck, așa. Deci, Albert intră pe mine, o să fac eu un lobby și intri tu. Stai să creez public și gata. Hai, intră pe lobby-ul meu, bine? Bun. Albert! Zici ceva în chat dacă vrei să zici. A, uite, acum a intrat. De dimineață tot te sună și te sun pe la Crăciun. Nu te ascunde, răspunde, mai ai 15 secunde. Te sun până la noapte și apoi până la 7. Nu te ascunde, răspunde, mai ai 15 secunde. Hai, zice Albert aici, uitați, este o roată. Ia, stai puțin că dau imediat play. Uitați ce pot să fac eu. Nu te ascunde, răspunde, mai ai 15 secunde. Play, gata. Cum? Uite, sunt aici lângă tine, mă vezi? Da. Tată, eu am zis înainte cum ai arătat tu cu peștele și nu mi-am toate oasele. Cum ar trebui să fac? Tata, nu pe bune, să nu toate oasele. Uite, nu mod. Dă-i pe easy, Albert. Așa. El e în apel acum cu mine, dar gen... el mă aude pe mine și el scrie în chat, înțelegeți? O să lăsăm chat-ul deschis, cred. Ca să auzim la el și să-i scrie. Ok, Albert, dacă face capul așa e de la mouse, că am băgat virus. This is an official report from the police department. We have received reports that... Uitați-l, e sasi rău. Haide, deschidem aici, eu știu deja cum se joacă. Uite-te tu pe camere, Albert. Uite-te tu pe camere. Uite-te tu pe camere. Da, e și el pe calculator, în caz că nu vă dați seama. Bine, hai, arată, cum să faci, arată. Bun, uite-te. Ok, 3 stricte. ok, 2 stricte. ok. 1 strict. Camera 2? Nu cred. Du-te, ascunde-te, că trebuie să văd asta aici. Du-te și ascunde-te. Vezi că trebuie să facem niște task-uri. Ai făcut task-uri? Hai, ascunde-te. Vezi că dai pe flashlight pe F. Sau pe... Stai, nu mai știu să mai fac. Camera 2. Ok, l-ai fixat tu. Dă-i drumul, bagă-te, cred că bagă-te dulap. Vezi că să nu ai anxietatea mare. Trebuie să mai stăm pe camere pentru anxietate. Ascunde-te, hai! Dă-i drumul, închide, așa, ai închis? Bun. Să nu te miști acum. Te duci tu? Du-te tu. Du-te tu. Hai, du-te. Du-te. Yay! Father! 1, 2, 3! Hai, intră. Stai aici. Aoleu, am anxietatea 70. Și unde e? Aoleu, am 80. 82, mamă. Taci, zice. De ce? Ne vedem la 7, hai tata la 7. Nu, aici totul se poate la 7, tată, tu înțelegi? Totul se poate. Tu vrei că s-a lunat de aici? Nu înțelegi, ești tine înțelegător? A venit și o omor. Da, m-a găsit. Și pe tine?
Dentro do rascunho. Ce e asta cu watch cameras? Poți să explica direct. Cine mi-a băgat un balon, că am cu balon. Ce să faci cu balonul aici? Am băgat balon, am făcut mai sus și apoi What? vin. Ce-am făcut, mă? Hai de capul tău, ce uita. Hai de capul tău. Ia, arată. Albert? Efectiv am primit că... M-a invitat Albert pe Și-a scris că nu mai e... TSB. Pe Telegram. Reintru pe tine, imediat. Deci la mine... Și ce vrei să facem, mai acolo? Deci oasele vor fi toate explodate. Uite, acum merg pe acopere, uite, fii atent, efectiv, acum schimbăm pe ecranul meu și vezi toate... Ce naiba? Tată, cum îi puteam să fac astea tale? Stai că Albert, am intrat pe tine. ți-e de bine? Iar dau de capul de pământ? Bă, dar Bascu! Bă, dar Bascu! Mamă, ție urechea, așa m-am dorit. Efectiv, acum zbor în ticul. Mamă, ce fac bălul ăsta? Eu nu știu. Da, 1v1, hai da. Bă, stai că nu știu bine, stai puțin. Stai puțin. Mi s-a încărcat o putere, hai cu fost acum. Sărim, dăm cu capul, fraților, și folosim puterea. Ce facem, mă, Albert? Încerc să fac și eu ceva pe aici. Mamă, vrea 1v1 el. Aia, da. Ne jucăm. What the? În ce am intrat? Da. O să fiu... Auzi? Ia mai tufeu, stai pe aici. Stai, mă, nu mă lasă să apăs. What the hell? Ce se întâmplă? Dar cum faci asta, da? Mersi frumos. Quando sbagli una capul, aia da. În toată sectura nu mi-am bate zilul capul. Aia da, fraților. Tata, la ce nivel ești? Vreau să stai de apă cu tine. 4. Nu! Hai, mă, tata. Direct. Nu că i-am scăpat de el. Unde ești? Hai, nu știu ce să fie. Nu știu, cum s-a uitat eu. Stai că vii după tine, vii după tine. Și uite, efectiv, cum să mă mai un pic pe lângă. Tata, stai aici mai jos, mă vezi? Hai să sărim. Nu mai văd nimic. Efectiv, a intrat un copac în ochii mei. Aia da. Nu știu ce face Albert. 10.000 de oameni. Aia da. Proces. Ia, unde Nu să pună la The Strongest Battlegrounds. Ok. Hai, tată, la etajul 4. Bă, ce balone, mă? Păi am cumpărat balon. Doamne, treabă pe gânii câte oase și-a rupt. Please, banii. O să ți-ai rupt.
Ori 10.000. Doamne, atâta mi-a zis și mie. Ia, slab sau e ceva? Bă, e ceva, păi e mai bun decât tine. Bă, da, hai Și că vă rog frumos bani. What? Ok. Nu! Bă! Așa mi-e Faci așa. Am picat la văzut pe lângă. Doamne. Haide la... Am bateria descărcată. Trebuie să bag la... Albert! Oprește-te, Albert! Trebuie să bag la încărcat. Așa? Albert! Câte oase are un om? Câte are? Știi că mi-am băgat laptopul la încărcat și foarte urât din partea ta, Albert. Foarte, foarte urât de când... De ce mi-am băgat laptopul la încărcat și fac video și tu ce faci, a? Albert? Deci după ce că fac video, tu ce faci, a? Vreau să încerc și chestii. Bun. Deci efectiv s-a ajuns și voi arăta că chiar am făcut 206 ose rupte. Deci mi spate tot. Arată-ne, hai că vă uit eu. Uite, vă uit Nu mai. Deci după ce că mă joc pe laptop și mă străduiesc și mai fac și episodul, ce faci, a? Nu, ce mă, nu mai bate! Frate. Bun. Nu te ascunde! Bun. Și acum mai dau ca puncte. Bine. Frate! Nu, l-am sărit tot. Mi-am băgat și flow. Eu vrei să ne jucăm în joc? Ce a făcut mă cu el? Ce e asta?
Am fost ocupată. Albert stă. Sal. Ok, sal. Shift. A intrat Denis! Bă, ce faci? Cu fă, frate! Forță! Mamă, mișto rău! Ce faci, mă? Fac episod eu! Michael Jackson! Fac episod! Fac episodul! Am pus Michael Jackson! Aha. Acum activat, încep să te joci sau ce? Da! Da! N-am vrut să vorbesc cu BHF! Bă, eu sunt pe episod, știți asta? Da, știi, mi-ai zis de 15.000 de ori la rând! Să fac de care? Brada, cum vrei cucte? Auzi, Denis, ai zis că Nega. ai Minecraft pe calculator? E T-Launcher mai Vreau să mă vezi cu mine, ca. Eu chiar și-o să mai știu. Îl instalez pe Google. Păi nu e gratis. Păi Și mai eu l-am, dar nu... Și eu l-am, dar n-am chef să mă joc. I-am zis așa. Ok, prietenii, asta a fost episodul și data viitoare o să am... Hai, Gigi!